Am auzit vorbindu-se despre tine, tu trebuie să fii scufița roșie. Îmi pare rău, n-am vrut să te sperii. De ce mergi singurică prin pădure? Unde te duci? Merg la bunica mea care e bolnavă. Oh, bravo, ești o fetiță cu un suflet mare. Te rog, scufița roșie, să mergi cu băgare de seamă. Un lup fioros își face veacul de ceva timp prin această pădure. E un lup rău în pădure? Acel lup este înfometat și dacă va întâlni o fetiță drăguță ca tine, va încerca să o mănânce. Deci te rog să fii prudentă, scufiță roșie. Mare atenție, te rog frumos. Bine, vă mulțumesc pentru grijă. Grăbește-te, nu zăbovi prin pădure. Nici o grijă, mă voi grăbi. La revedere, copila mea, fii atentă la ce ți-am spus. Stați liniștit. Era cât pe ce s-o pățesc.